din și al corpurilor, vom efectua următorul experiment. Am dat amul cu pacient. Observație. Moneda se opune modificării stării sale de repaus pe care o are față de pahar până în momentul în care se trage brusc de hârtie. Ea se opune trecerii sale de mișcare față de pahar odată cu căderea sa în interiorul lui. Urmează al doilea experiment în demonstrarea inerției. Cuțitul se opune modificării stării de mișcare pe care o avea înainte, atunci când cuțitul se oprește datorită ciocnirii cu masa. Modificării stării de mișcare pe care o avea înainte, atunci când cuțitul se oprește dacă Yeah, baby, yeah, sweet gypsy kinky, oh yeah, right there! Fructul se opune stării de mișcare pe care